Dacă vreți să vă cunoașteți mai bine, vreau să fiți foarte atenți. Amin? Mă numesc Victor Constantin, pentru cei care nu mă cunosc. Locuiesc aici în Fundulea, mai exact în Crângu. Sunt căsătorit și am 3 copii. În următoarele momente aș vrea să vă spun câteva cuvinte despre viața mea de dinainte și după a deveni credincios. Și fac o paranteză și spun că credincioșii sau creștinii nu se nasc, creștinii se fac. Dacă înainte de a deveni credincios, de Paște spuneam, Hristos a înviat, adevărat că ești beat, acum după ce am devenit credincios, spun din toată inima, Hristos a înviat și pe mine m-a salvat, slăvit să fie numele Lui. Amin. Am devenit credincios la vârsta de 25 de ani, iar fenomenul acesta, între ghilimele pun, de fapt n-ar trebui să fie pus între ghilimele, pentru că este un fenomen, s-a întâmplat acum 10 ani. Și vă las pe dumneavoastră să faceți socoteala câți ani am eu acum. Bineînțeles că nu este greu. Veți spune, ai 35 de ani. Mie îmi place să spun că am 10 ani. Pentru că cei 25 i-am trăit fără Dumnezeu, deci nu se pune la socoteală. Și mai fac aici o paranteză și spun că viața trăită fără Dumnezeu este o viață lipsită de satisfacție și de sens. Învierea Domnului Iisus Hristos, pentru că asta sărbătorim noi, este cel mai mare eveniment din istoria umanității. Iar acest fapt, pe mine încă de mic copil m-a fascinat foarte mult. În fiecare an de Paște auzeam că Domnul Iisus Hristos învie și mă gândeam, cum poate cineva să învie din morți? Cum e posibil așa ceva, ca cineva să vie din morți? Ba mai mult auzeam pe oamenii din jurul meu mai mari că spunea, Hristos învie în fiecare an de Paște. Și eu mă gândeam, dacă El învie în fiecare an de Paște, înseamnă că El moare în fiecare an. Mă gândeam eu ca copil, dar acum știu adevărul, după ce am devenit credincios. Hristos a murit o singură dată pentru păcatele noastre și asta a fost acum 2000 de ani. A înviat o singură dată. Apoi a stat 40 de zile pe pământ, după care s-a înălțat la dreapta lui Dumnezeu Tatăl, de unde mijlocește pentru noi păcătoșii. Lucrul acesta l-am aflat când am devenit credincios. Apoi, făcându-mă mai mare, am auzit că acest Iisus Hristos, care a murit și a înviat, am auzit că într-o zi va reveni pe acest pământ. Dar de această dată, nu ca să mai moară pe o cruce, ci ca să judece lumea. Atunci am stat și m-am gândit la viața mea. Dacă într-adevăr eu sunt credincios adevărat, ce-i drept, îl aveam pe Iisus pe o cruce la gât și îl luam cu mine chiar și acolo unde lui nu-i plăcea să meargă. Îl luam pe Iisus la discotecă, îl luam pe Iisus la femei, îl luam pe Iisus la furat, la băut, îl luam cu mine. Ce vreau să vă spun este că l-aveam pe Iisus la gâtul meu pe o cruce, dar nu era în viața mea. Frica de iad și teama că ce se va întâmpla cu mine după ce voi muri, m-a făcut să mă gândesc mai bine la viața mea. Eu mă numeam creștin, dar nu trăiam ca un creștin. Pentru că a fi creștin înseamnă să-L urmez pe Hristos, iar eu nici de cum nu-L urmam pe El. M-am rugat atunci, mărturisindu-mi păcatele înaintea Lui. Mi-a cerut iertare. Atunci am făcut cea mai bună alegere din viața mea și nu mi-a schimbat religia, ci mi-a schimbat mentalitatea și viața. A fost cea mai bună alegere din viața mea, iar beneficiile nu au întârziat să apară. Viața mea a căpătat un sens, frica de iad a dispărut, viața de familie s-a schimbat radical, dar cel mai mare câștig care l-am câștigat a fost acela că eu știu că atunci când voi muri, voi merge la Iisus Hristos, pentru că El spune, mă duc să vă pregătesc un loc și mă voi întoarce, ca acolo unde sunt eu, să fiți și voi cu mine. Iată cum mi-a deschis Dumnezeu mintea. Și aș vrea să-ți fac o provocare în această dimineață. De Dumnezeu are nevoie și omul moral și omul păcătos. Poate tu care mă vezi sau mă auzi acum, tu spui că nu ai nevoie de Dumnezeu. Vreau să spun, prietene,
Moralitatea te poate scăpa de închisoare, te poate scăpa de amendă din partea poliției, dar nu te poate scăpa de iad. De iad te scapă doar Domnul Iisus Hristos. Dacă vrei să afli mai multe despre El, pune mâna și citește Biblia. Este o rușine, și nu vreau să-mi luați nume de rău, dar este o rușine să ne numim creștini și să nu citim Biblia, scrisoarea de dragoste a lui Dumnezeu pentru noi păcătoși. Citim Biblia și acolo aflăm ceea ce vrea Domnul Iisus Hristos de la noi, care a murit, a înviat și va reveni într-o zi. Eu sunt scăpat, eu sunt salvat. Știu că după ce, când va veni El să judece lumea, știu că merg la El în rai. Dar tu, amin.